Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod astăzi pe canalul meu, Avram Marian Ro. După cum vedeți și în titlul de sus, astăzi este prima dată când reacționez la acest tip de aparat care macină orice lucru posibil. Da, este adevărat. Macină orice lucru posibil. Deci, macină chiar și, cum să spun, dacă și telefonul care îl ai, bineînțeles că ți-l face praf. Nu stă bine asta. Gata. Așa. Și astăzi reacționăm pentru prima dată la acest aparat care macină, nu știu cum face el așa de obicei. Și dacă mai doriți episoade cu mine reacționând la diferite melodii sau ce mai este nou pe anul acesta, să-mi scrieți în comentarii și hai să dăm drumul la acest videoclip, să reacționăm și dacă vă place, dați butonul de like acolo din tot sufletul vostru și hai să-i dăm drumul. Și rupeți butonul ăla de subscribe, dați 2 pumni sau unul singur, cât vreți. Așa. Să începem. Videoclipul are 10 minute 41. Cred că o să fie un videoclip, o reacție, nu știu să zic așa, de cel puțin 12, chiar 15 minute, nu știu să zic așa. O să scriu un titlu. Încearcă să nu spui wow challenge. Acesta va fi titlul pe care voi pune și dacă zic wow sau dacă spun wow, automat pierd. Deci nu mai stau să mai mă satisfac sau alte alea, bineînțeles. Dacă spun wow, am pierdut challenge-ul. Scuze dacă se aude sunetul mai tare, o să-l dau un pic mai încet să se audă mai bine. Ca să mă auziți și pe mine. Așa. N-am zis cuvântul cât de glăzut. Mamă, cât de mișto sunt astea. Deci așa pot să mă satisfac, să zic, mamă cât de mișto sau cât de bine arată și cât de bine se taie. Dar fără să spun cuvântul cu dublu V. Ce-ai băgat acolo, mă, minci? Au! Doamne! Haide, bă! Nu te-am băgat mici de ping-pong! Aproape să spun, aproape! Dar cum a reușit să face sticla aia? Wow! Mamă! N-am spus wow! N-am spus! Alea sunt mingiuțe elastice sau Orbis de alea pe bază de apă. Nu, dar e așa de silențios, pe bune.
Mamă. Incredibil. Ai, dă-te în măta cu reclama ta de la Netflix. Aia era frișcă. Cum a făcut, bă? Mamma mia. Ce vorbești, mă, are o forță aparatul ăsta încât distruge absolut orice telefon, casete, jeleuri de-astea cu mici de ping-pong sau cu ce mai este de obicei, ceasuri. Chiar și cutii de energizant sau de Coca-Cola de astea. Doze. Eu uite, bă. Hai, bă. Chiar și sticle de Fanta, bă. N-ai cum, frate, n-ai cum. N-ai cum să nu... Holy fuck! Ești nebun? Mamă, deci tuburile alea dacă îți veneau în față, erai terminat. Alea ce sunt, becuri? Și înăuntru erau jeleuri. Facem. Deci îl fac cât mărunt. Iar Netflix. Borcan de Nutella. Mă ador Nutella. Ai o candelă. Bam, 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 bam. Și uite că încă merge focul ăla. Acum s-a stins. Holy fuck. Scuze. Holy moly, macaroni. N-am spus cuvântul ăla. Am rezistat. N-ai cum să nu fii satisfăcut la așa ceva. Ce e ăla, frate? Nucă de cocos! Bă, nu m-am gândit. E nucă de cocos. Sticlă de Coca-Cola. A spart.
Mamă, dar câtă precizie poate să aibă. Oh! Iar Netflix. Bă, ce mă enervează ăștia. Am crezut că e mâna omului. Wow. Au! Ce-am făcut, mă? Am zis wow. Dă capul meu. Fraților, automat am pierdut challenge-ul pentru că am zis wow la drăcia asta. Wow. Iar a doua oră. Oricum, nu mai contează. Mai erau decât vreo aproximativ 2 minute 31. Deci am ajuns la 8 minute și 29 de secunde. Fraților, nu știu ce să vă mai spun. Dacă mai doriți episoade cu mine, dacă vă rog frumos din tot sufletul să dați butonul de like, uitați acesta, faceți-l albastru, subscribe la canalul meu, Avram Marian Ro. Nu știu, nu știu cum să fac editări de alea să înceapă intro și după aia să fac outro la sfârșit. Spuneți-mi voi cum să fac. Dar poate când o să am și eu calculatorul meu personal și să fac în așa fel să-mi iasă un video mai bine. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Numai bine și salut!